Cum cânti o bătută moldovenească la orgă? Rămâi până la final ca să-ți arăt cum să o cânti și îți voi lăsa și acordurile pentru mâna stângă. Salut, sunt Sorin, proful de orgă. Predau orgă de peste 20 de ani și am lucrat cu sute de persoane de-a lungul timpului. Vreau să-ți arăt și ție cum să cânti corect această piesă numită Bătută ca la Fluier a fraților Advahov. Hai să trecem la treabă.
Dacă vrei să afli nivelul tău la Orga și cum poți învăța mai rapid și ușor, apasă pe linkul din primul comentariu ca să programăm o testare gratuită de 15 minute și scrie-mi pe WhatsApp: vreau să programăm. Îți promit că o să te ajute. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să dai like și subscribe, iar apoi să apeși pe clopoțel pentru a primi notificare ori de câte ori încarc un video. Te salut!